Dacă un părinte are curaj de a-și lovi copilul în public, de a striga în public la el, de a-l umili în public, cât mai mult acasă, între patru pereți unde nu este văzut de nimeni. Și mi arată explicit cum a fost trasă de păr, cum a fost pișcată de picioare. Atunci când eu o să lovesc un copil, o să fie automat un monstru. Sunt absolut convins. Eu nu o să-mi bat copiii, soția mea nu o să-și bată copiii. Doar ar fost bătută de mine. Eu când am crescut mare și am conștientizat asta, mă temeam că ea n-ar putea să aibă copii. Și zic, da, ce spune atunci o chestie care m-a atins tare. Credeam că mai mult nu risui tata nostru. Cărărușă, cărărușă, du-mă drept până la ușă, du-mă drept până la ușă. Numele meu este Corina Dabija, am 32 de ani și sunt mămica unei fetițe de 4 ani care a fost maltratată într-o instituție preșcolară. Eu sunt Max și sunt student în al 3 la psihologie. Mă numesc Bedere Elena. Sunt ofițer superior al secției interacțiune comunitară, al secției securitate publică, al inspectorat de poliție Călăraș, inspector superior. Mă numesc Ana Untilă, sunt mama a 3 copii. Toată ocupația mea se învârte în jurul a 3 copii. Mă numesc Aurel Obreza, sunt fotograf. Sunt tată biologic la 3 copii, dar de fapt 4 copii. Am o fetiță foarte dulce, care până la 2 ani și jumătate a stat cu mine acasă. Moment în care am decis că este timpul să mergem la o grădiniță ca să se adapteze în societate. Inițial am mers la o grădiniță de stat, dar cumva nu a existat chimie între ea și educatoarea de acolo, în sensul în care ea refuza somnul de amiază clasic, cum fac toți copiii. Și noi am decis că nu o să-i forțăm mâna și o să mergem la o altă instituție privată de învățământ. A fost 10 luni în care am frecventat, într-o perioadă destul de tumultoasă și pentru ea și pentru noi. Dacă încep de la bun început, ne-au promis din start o perioadă de adaptare ușoară. Și într-adevăr, la a patra zi de adaptare, copilul a rămas pentru somnul de amiază. Toate mămicile știu ce înseamnă această etapă, asta e botezul de foc, să vrea copilul să rămână acolo. După 4 zile de adaptare, copilul a rămas la somn, noi eram încântați că putem să mergem deja toată ziua la muncă și să nu fim stresați de apeluri că, uite, trebuie să vin să-mi iau copilul. Peste 2 săptămâni după adaptare, am început să vedem că fetița este un pic tensionată. Eu am fost bătut când eram mic. Dar iarăși, cumva în perioada aia, nu știu dacă neapărat era o normalitate, dar era o metodă de a stăpâni copiii. La mine în familie, eu eram responsabil de animale, de păsări și nu neapărat de animale, de păsări. Eu trebuia să le fac curățenii, în mare parte eu le hrăneam și țin minte când maica mea era pasionată de curci. Și când murea un pui de curcă, era groaznic. Am impresia că femeia iubește mai mult curcile decât copiii. Și despre asta. Dar eram un copil, eu am fost un copil nu rău, foarte energic. Și probabil părinților mei era foarte greu să mă stăpânească. Maica mea avea o chestie, ea ne trimitea pe noi să ne alegem vârguța din grădină și să intrăm în casă ca să nu audă vecinii. Și da, de obicei cu vârguța și nu durea, dar ustura. Peste o anumită perioadă de timp, noi am început să observăm că copilul nostru din ce în ce mai tare plânge dimineața când rămâne la grădiniță și plângea cu istericale, putea să ajungă punctul în care se punea în genunchi în fața tatei și spunea: nu mă lăsa, te rog, aici. Ceea ce pentru noi evident era un stres foarte mare și noi făceam schimburi de apeluri cu soțul și tot discutam și zic, uite, de ce este așa? Și el mă întreba, uite, azi e și mai rău decât ieri. Și de fiecare dată solicitam deschiderea administratorului instituției ca să ne răspundă la întrebare sau măcar să vedem ce se întâmplă, cât timp copilul plânge acolo în continuare. Mi se spunea iarăși că totul este foarte bine, că ea se liniștește foarte repede după ce plecați voi și că tot procesul ăsta nu o să mai dureze așa de mult. Eu cred că bătaia este ruptă din rai, este o expresie a părinților disperați, care nu știu altă formă de explicare, iar în Biblie noi știm că este scris faptul că cine nu își bate copilul nu-l iubește. Este o expresie absolut greșită. Este o expresie care aduce doar daune asupra copilului. Și noi vedem copiii care au fost crescuți cu violență, ei nu pot să genereze altceva decât violență. De aia eu cred că drepturile copilului trebuie să fie în continuare promovate și anume pentru a distruge acest stereotip. Pentru că de fapt este un stereotip că copiii nu pot înțelege decât dacă îi bați sau dacă strigi la el. Foarte des aud când avem chemări sau intervenții,
că minorul a fost agresat. Și toți se uită, zic, hai, dar nu, copilul ăsta, de fapt, când eram noi pe vremea noastră, nu avea nimeni să mai spună niciun cuvânt și avea simt vinovat pentru ceea ce a făcut. De-aia eu depun tot efortul și colegii depun tot efortul anume ca să sterpăm acest fenomen și acest stereotip. Tata era violent față de mama, adică se ridica cu pumnul asupra ei. Eu eram copilul acela care o apăram, eram scutul de apărare mereu. Vineam în fața ei și o apăram. Erau foarte multe certuri în casă, mai mult din cauza la bani. Mai ales atunci când am început să învățăm, mama cerea, uite, că trebuie caiet la copil, tata, n-am bani. Era greu și cu lucru și cu banii respectiv era mai greu. Și din cauza asta cumva noi sufeream pentru că mama cerea de la tata, tata se enerva, striga, uneori sărea cu pumnii la mama, noi, eu țineam parte și tot așa. Când tata încerca să năpostească asupra ei, eu strigam, un fel de din ăsta care îl oprea din dată și el se retrăgea, adică se ducea în altă odaie sau chiar ieșea afară. Tu ai fost bătut în copilărie? Da, nu tare. Însă, acum, la vârsta mea, eu stau și analizez tot asta. De ce s-a întâmplat asta? Nu că ei vroiau să facă asta. Erau impus de situație. Mama era profesoară, deci presiunea asupra ei era dublă. Nu numai mama, dar și încă și profesoară, să nu fac de râs la școală. Și evident că ea interpreta orice nereușită a mea destul de dureros. Pentru mine, acum, explicația că m-a chelfănit o dată pentru nota 3, destul de tare, că țin minte, am anunțat până ziua de astăzi cu creaua. Dar și ea, la rândul său, a fost foarte tare bătută de tata ei. Adică, hai să spunem așa, dacă ea să nu facă așa, dar cum să facă altfel? Dacă ea nu a văzut altfel, cum să facă? Cum să procedeze? Deci asta e o problemă foarte mare. Fiindcă e puțin a spune, nu mai bat. Dar ce să fac în loc? Tata consuma alcool și mereu tata învinovăța pe mama că despre trecutul ei, adică învinovăța și eu nu înțelegeam de ce cauză. Fiecare avem un trecut. Cumva încercam în mine să-mi găsesc o explicație din ce cauză se întâmpla chestia asta, având în vedere că știind, tu ai persoana ce e în față, îți crești un viitor. Din ce cauză trebuie să aduci neapărat trecutul în prezent? Eu nu puteam să-mi explic. Și tata mereu s-a agățat de trecutul mama. Multe ori stau și mă gândesc. Bun, dar au putut altfel să procedeze. Cumva. Nu știu. Fiindcă, într-adevăr, dacă să vorbesc despre mama mea, mama foarte tare a fost bătută în copilărie. Da, a avut un tată foarte agresiv. Eu cred că tatăl acela a fost pe timpul ăsta, pe timpurile noastre, putea să facă și pușcărie pentru agresivitatea împotriva copiilor. De mai mulți copii au avut, după unul dintre ei își fuge cu toporul să-i taie mâna. Că nu știu ce a făcut acolo, o năzbâtie a făcut. Copiii sunt copii. Ei nu toate înțeleg. Și cât mai multe restricții sunt, cât mai tare este tendința de a face șote. A trecut o perioadă de timp, după care bine, am văzut tot felul de imagini, că ne trimiteau poze de la activități și o vedeam că ea stă cu poza în mână și are un zâmbet foarte forțat și ochii foarte umflați de plâns, deși nu unii spunea că ea se calmează instant după plecarea noastră, ceea ce evident nu era adevărat, pentru că primeam, de exemplu, copilul rămânea la 8 dimineața la grădiniță și la ora 12:01 primeam pozele pe chatul comun al grupei și în poze se vedea cum copilul meu are dita mai cearcăni de plâns și stă așa cu, știți, ca în emisiunile astea polițienești unde îi caută poliția. Bine, acum pot oarecum să zâmbesc, dar în perioada când am depistat tot ce s-a întâmplat cu copilul meu, a fost destul de complicat pentru noi. Și la un moment dat, prin aprilie 2024, într-un chat paralel cu părinții, o mămică a scris un mesaj și a spus, uite, de câteva zile, copilul meu, un băiețel, spune că este tras de păr și lovit peste picioare de educatoare. După întrebarea ei, s-a pornit o avalanșă de mesaje între mămici și încă două persoane au confirmat că și copiii lor spun că au fost loviți, ciupiți, tragi de păr. Asta se pare că era o metodă preferată și
cel mai groaznic ce am auzit eu din toată istoria asta era că unii copii care vorbeau mai bine decât fiica mea spuneau că atunci când nu se purtau bine, educatoarea le zicea: dacă nu vă purtați bine, mama cu tata nu vine să vă ia. Cele mai dese cazuri care sunt considerate ca o normalitate sunt acele în care forma de violență nu este una vizibilă sau gravă. Și o să explic. De exemplu, dacă copilul o să sune la linie de telefon de încredere a copilului și o să spună faptul că, uite, mama strigă la mine, sau profesoara strigă la mine, sau educatoarea strigă la copil, ce pot să fac? De multe ori când noi venim cu fișa de sesizare, este reacția: asta e o problemă? Sunt probleme mai grave decât atât. Există oare problema psihologică? Păi și eu când eram mic, asta e cea mai des expresie întâlnită, și eu când eram mic, cea mai bună psihologie era varga sau coada de mătru. Și eu încerc să explic cât e de gravă și care sunt consecințele violenței psihologice, însă din partea persoanelor mai în vârstă în special este această reticiență, în care mereu se argumentează că, vai, dar noi când eram mici mâncam câte o bătaie de la profesor și nu mai veneam și plângeam că profesorul a strigat la mine, dar mă duceam cu mama la școală și primeam și eu bătaie. Și cel mai des întâlnit formă de violență care cumva societatea încă nu o percepe ca ceva grav, este anume violența psihologică. Este acea violență în care mama nu a lovit, dar a ridicat mâna. Și este suficient pentru copil ca el să primească aceasta ca o formă de violență. Sau amenințarea: o să te las la internat, o să te las pe drum, o să te las în pădure. Deci, eu trebuia să fac curățenie la iepuri, iar mă duc la animale. Și nu am făcut, pentru că noi trebuia să dezinfectez cuștele și tot așa mai departe. Și probabil nu am făcut cum trebuie. Și maică-mea, din neatenție, și nu știu dacă neapărat o vrut chestia asta, unealta aia cu care eu făceam curățenie, o aruncat-o în mine și s-a dus din, de aici și în picior, și am ambele semne și la mână și la, același semn și la mână și la picior, și eu cred că nu trebuia să. Dar iarăși, poate nu a fost intenționat. Când mi-aduc aminte, au fost momente în care frații mei nu erau neapărat pedepsiți și eram pedepsit doar eu. Și cumva mă simțeam că, dar ce este neregul? De ce doar eu? Adică nu mă gândeam că să nu mă bat, mă gândeam că poate bateți și pe ei, să fie echitate. Evident, când eram mic, nu neapărat conștientizam că asta este o problemă atât de gravă. Acum că mi-a seama, într-adevăr, sunt foarte multe chestii pe care ar trebui să le repar în ședințele cu psihologul, pentru că sunt anumite tipare deja pe care le-am dezvoltat eu și anumite mecanisme care nu îmi provoacă bine în perioada actuală. Tata, fiind agresiv față de mama, cred că în mintea, în persoana ei, se întreba din ce cauză, nu putea să găsească răspunsul. Chestiile, după ce venea de la muncă, după o zi de muncă, și mai vedea că sarcinile care ea mi le dădea nu erau împlinite, și asta cred că era punctul de acum când ea se năpostea asupra mea, adică prin mine se descărca. M-a aplicat violența asupra mea, adică ori mă bătea, ori striga, și eu fiind micuță mă făcea, aveam un obicei doar al meu, mă duceam în spațiile grădinii și mă întrebam de ce eu sunt bătută, de ce eu nu se vorbește cu mine, eu doar înțeleg. De ce nu se vorbește cu mine? Așa am crescut cu credința asta că ar trebui cu mine să vorbească. O bătaie pe care eu am simțit-o și cumva s-a întipărit, a fost din partea lui taică-miu. Și iată, bătaia asta chiar nu are absolut niciun substrat. Ea nu are absolut nicio cauză, pentru că a fost o bătaie în care omul m-a trezit din somn. Și m-a bătut pentru faptul că, mă rog, eu eram la țară, noi în perioada aia vindeam porci și mai mi-au vândut doi porci unei familii din sat. Vine taică-miu de la lucru și mă trezește și mă întreabă: câți porci a vândut maică ta? Și de pe somn, zic, nu știu.
Și el avea o formă de pedeapsă pe care o aplica taică-meu. El ne punea să facem, pe mine și fratele meu, ne punea să facem flotări. Eu nu eram bun la sport și l-a făcut flotări. Și atât, el nu m-a lovit din cauza faptului că eu nu știam cât sport ce o vândut maică-mea. M-a pus să fac flotări. Și eu copil, am început eu să fac flotări, evident, nu corect. Și atât din cauza asta el a început să mă lovească. După ce am aflat despre mesajele astea, eu evident că am făcut niște print screen-uri și le-am transmis totul. Și l-am rugat să meargă să vorbească cu administratoarea grădiniței din nou. Discuția a fost relativ calmă între el și administratoare și după discuția dată ni s-a promis că o să facă o anchetă internă. Trec 2 zile de la această ședință și noi primim o notificare că, uite, la mijloc de săptămână noi așteptăm toți părinții la această ședință să avem o discuție pe cazul cutare. Noi am ajuns la ședință și am depistat că, de fapt, ea a avut scopul să ne intimideze. Deci eram toate cele 3 perechi de părinți care au pus întrebări și absolut toată lumea a tăbărât pe noi timp de, să nu zic minciuni, 3 ore. Evident că, văzând toată amplitudinea problemei, noi am zis că în continuare noi o să discutăm deja pe căi legale, nu mai are niciun sens să continuăm dialogul și ne-am retras copilul din instituție. De atunci, din aprilie 2024 până în prezent, noi am ajuns la nivelul Procuraturii Municipiului Chișinău, unde există o cauză pornită și avem statut de persoană vătămată. Vedeți că situația în felul următor, cum s-a întâmplat în cazul meu, da? Fiind odată 2-3 ori chelfănit sau pedepsit sau urechit sau taică-mă mi-a avea obicei, că atunci așa se practic la toți. Cum ceva un pazătâlnic, una la șaf. Da, adică e făcut, n-ai făcut, vorba lor era, și asta am auzit-o numai de la tata meu, de la mai mulți am auzit-o, că dacă trimiți copilul cu ulciorul la fântână, după apă, dacă s-a strice, de mă, și târziu să-l pedepsești. Trebuie să-l pedepsești înainte de tot asta. Adică să-i dai una la șafă când treci pe lângă dânsul asta, că și când îl trezești la viață. Că și când... Deci asta era o primit și dacă se întâmpla în prezența altor mături, niciodată un mătur nu a fost de cealaltă care să spui, băi, ce faci? Nu e bine să faci așa, e copil. Nici un mătur nu spune, că drept, gine faci, așa trebuie. Așa e tot normal. Să fii atent. Noi la istorie, doamna ne punea note pentru a ne motiva ca să învățăm pentru obiecte vechi care să le aducem. Și fiind copil, ajungeam în clasa 5, vreau să mă motivez ca să primesc note mai bune. Și căutam la bunica, bunica avea unde strângea bani. Și eu căutam bani vechi. Și acolo am nimerit 1 leu, credeam eu că e vechi, dar aparent arăta nou și l-am luat cu mine, zic, pentru asta să-mi pui notă mare, doamnă. Și l-am luat cu mine și când eu aflu peste o zi, două, eu n-am putut să-l dau pentru că zic să-l duc la loc, dar eu căutam o ocazie ca să-l pot duce, ca să nu fiu văzută, și nu am avut încă ocazia ca să-l pot duce înapoi, să-l pun la loc de unde l-am luat, pentru că aflasem că nu era 1 leu vechi, erau 5 dolari. Și bunica căuta banii cei, mama mă întreabă, n-ai luat tu cumva? Și eu am zis că nu, n-am luat. Am mințit din cauza că știam că chiar dacă o să fiu sincer, puteam fi bătută. Și ca să mă dezgaiber de ei, am dat la o colegă de clasă. Colega i-a dat mama ei este învățătoare de clasă primară și a sunat-o pe mama. Și mama de acum i-a spus că eu am în mână banii aceia și să iei de la mine, pentru că ea și-a dat seama că nu sunt lei vechi și îi spunea că sunt 5 dolari. Mama m-a așteptat de acum cu varga la poartă. Și atunci am fost bătut cu varga. Cazul ăsta cu siguranță îl ține minte și mama, toate detaliile ei. Și încercam să-i explic, ea nu vrea să mă asculte. Eu vreau să spun cap, coadă, din ce cauză, că n-am știut, n-a vrut să mă asculte. Te-ai avut vreodat curajul să le spui părinților tăi că te-a dorut palmele care le primit în copilărie? Da. Stările astea, ele nu se răsfrângă atunci, ai primit-o și gata.
Asta se răsfrânge pe, începând la neîncredere în sine, tendința de autoafirmare, tot timpul caut să te bagi în vorbă cu cineva și șeful, dar poate vrei o cafea. Adică asta e așa lucrează chestiunea asta, da? Adică momentele astea care nu te lasă să fii tu tot timpul tu, dar să fii tu în dependență de ceva, cineva, cumva. Scopul meu este să fac dreptate pentru copilul meu. Eu am un singur copil pe care l-am născut cu greu și îl cresc și am grijă de ea și mi se pare lipsit de dreptate să o las pe ea mică să înțeleagă că poate să îi se facă rău și să scape cineva basma curată. Nu vreau să simt asta, adică dacă eu pot în primii ani de viață să o protejez de lumea asta, nu văd de ce nu aș face-o. Și atunci când eu merg înainte pentru copilul meu, este ca să-i arăt că nu trebuie să închidă gura în fața nedreptății, că nu trebuie să se lase abuzată de cineva doar pentru că este într-un raport de putere mai înalt și că poate să vorbească despre ceea ce o doare. Iată, asta este un punct pe care noi îl prelucrăm acum în interior de familie, da? Adică noi discutăm cu ea, noi o asigurăm de fiecare dată că ea nu este părăsită, că ea este iubită, că ea este centrul universului nostru, oricât de clișee când ar suna chestia asta. Am fost bătut la școală de către profesoara de clasele primare și acum mi-aduc aminte, a fost și eu cred că pe nedrept, că asta chiar a fost pe nedrept, pentru că am scris greșit litera E, adică în esență era corect scris, doar că am făcut-o foarte urât. Și când m-a luat la palmi, da, atât de tare m-a bătut și eu, mă rog, profesoara, învățătoarea era rudă cu taică meu și nu puteam să-i spun că uite m-a bătut ruda ta, dar m-a bătut foarte tare, atât chiar țin minte momentul ăsta. Și încă o dată la limba franceză am fost lovit cap în cap cu un coleg, da, abuz, a fost groaznic, pentru că, iarăși, eu sunt foarte prost la limba franceză, deși am învățat-o 12 ani. Am fost lovit cap în cap și stele verzi și tot ceea ce am văzut atunci. Le-ai spus părinților? Nu le-am spus pentru că în perioada, nu că o fi tare bătrân, dar în perioada aia violența nu era supusă, era supusă legii, dar nu într-așa o manieră cum e acum și era, efectiv nu era să facă nimic. Pentru că inclusiv părinții credeau că uneori să-l zgudui pe copil e ok. Eu și acum urăsc profesoarele, pentru că mi se pare, atunci când părinții, mă rog, își lovesc copilul, e mama mea până la urmă, dar când o persoană terță, care ea efectiv nu are nicio legătură cu viața mea, mă lovește și într-un așa hal, cred că trauma asta o să o port în mine pe toată viața, pentru că nu este normal. Noi am fost cumva preveniți de psihoterapeut cu care am discutat despre caz, pentru că noi trebuia să-i punem întrebări pentru o formă de joc. Și ea, la faza de joc, mi-a zis, mama, eu am fost trasă de păr. Ea mi-a arătat. Deci, la noi în casă, limită de violență, la noi nu se aplică violența, deci niciodată. Categoric este interzis. Respectiv, copilul nici nu a avut de unde să vadă așa ceva. Și ea mi-a arătat explicit cum a fost trasă de păr, cum a fost pișcată de picioare și cum a fost lovită peste picioare, deci e vorba așa de lungimea asta de coapsă și pe fluierile picioarelor. Și apropo de asta, așa cronologic, făcând doi pași înainte, un alt semnal de alarmă a fost un moment în care ne-am dus într-un parc, ne plimbam și la un moment dat, mă rog, ca toți copiii, mai face câte o șotie și eu am făcut observații și în momentul ăla, timp de vreo 10 minute, copilul meu a urlat non-stop și se lovea peste picioare. Nu se putea calma, deci eu n-am avut niciodată așa episoade cu copilul. Deci, efectiv, e un copil care nici măcar tantrumuri mari nu mi-a făcut. Și în momentul ăla eu nu știam cum să o calmez. Efectiv, m-am pus în genunchi, am îmbrățișat-o foarte strâns și ea s-a calmat după asta. Și eu am pus puzzle-ul ăsta cap-coadă cu ceea ce am aflat ulterior. Nu știu cum s-a suprimit, că eu parcă eram tot timpul potrivit violență. Însă s-a întâmplat să-i ating. Dar numai din cauza că nu știam altfel cum să procedez. După asta eu avem remușcări mari. Dar cum am înțeles, de pildă, da, cunoștințele care am la ziua de azi îmi permit copiii stricând ceva, ei așa află natura. Așa eram și eu, vă două magnetofoane le-ați făcut. Tata nu știe, să știe atunci, mai prindem o dată. Dar ideea care e că, cum am spus, noi nu avem mehanisme necesare de a le da cu situația dată. Și cunoștințele, nu numai că cum să fac, dar să înțeleg că iată copiii desfăcând ceva, stricând o jucărică. Ei, ți-am cumpărat o jucărică și tu de-a mai stricat-o și asta.
Și noi cerim la dânsul să păstreze, dar asta îi dezvoltă curiozitatea lor, dar și înăuntru, dar cum lucrează e, dar cum e construită, dar cum e așa, cum... Asta e creația, asta e creația lor. Și noi nu ne dăm seama câteodată că noi, prin acțiunile noastre, traumăm copiii. Noi trebuie să fim prezenți în lumea copiilor și să le respectăm interesele lor, atunci ei și ei respectă interesele noastre. Eram la școală, ne-am dus la o lecție de educație sexuală la o policlinică și acolo ne spune despre metode de contracepție, cum ar fi prezervativ. Și după ce s-au terminat și lecțiile, era o cutie mare de prezervativ, că ulterior fiecare copil și ea, adică erau în clasă la noi și în grupa noastră erau și fete destul de mari, care aveau 21, 18 ani, adică medicul a pus la dispoziție acea cutie. Eu n-am vrut să iau niciun, pentru că nu știam, adică în general nu știam la ce folosă, cu toate că mi s-a spus, adică, dar nu eram tare în subiect. Și o fată zice că eu știu ce cu tine, cum să nu ieși. Și am luat unul, dar l-am ascuns foarte în geantă ca să nu se vadă și am uitat de el. Când eu veneam din oraș, mama mă controla uneori în geantă și l-a găsit. Și nu știu, și s-a imaginat în capul ei și atunci am fost mai întâi de toate judecată și înseamnă asta toate... Și încercam să explic, ea nu mă credea, cred că din frica ei de mamă, părinte fiind, și imagina orice altceva, doar nu știe și spuneam eu. După asta noi ne-am dus la un teren agricol care noi îl aveam în sat. Ne-am dus și eu știam sigur pe mine că eu n-am făcut nimic greșit. Și ascultam muzică pe drum cu sora, ne râdeam și a zis că cum... Tu te râzi pe drum, eu ascult muzică, eu merg singură, adică cumva ea, într-un fel, tu ești divină și tot tu te bucuri de... Dar eu eram foarte sigură pentru că eu chiar nu făcusem nimic, n-avea nimic și își pune... Nici nu mi-a dat nici întrebare, adică dacă chiar își făcea grijă de ceva, nu mi-a dat întrebări clare ca eu să pot răspunde. Și după asta... M-a bătut pentru că ea m-a văzut foarte vesel, foarte... Dar m-a bătut într-o stare de panică și frică, nu știu, cred eu că din cauza că își imagina orice altceva decât ce își spuneam eu. Am avut o situație în care tatăl, pe timp de iarnă, fără scurtă și fără papuși de iarnă, a lăsat copilul în zăpadă și a spus, vii acasă. Că eu când eram pe vremea ta... Uite ce puteam să primesc în situația asta. Și ceilalți nu au văzut-o ca o formă de violență. Și au spus, e metoda lui de educare. Noi am, sigur că am intervenit, noi nu puteam, pentru că apelul a fost făcut din partea bunicii și bunica a fost aceea care ne-a sesizat. Imediat s-a deplasat la fața locului polițistul de sector pentru că era ziua. Evident, copilul în prezența bunicii și bunica a fost audiată ca să vedem care au fost, să stabilim circunstanțele, să stabilim cum s-a întâmplat toată această situație și a fost făcut fișă de sesizare către autoritatea publică locală în care s-a convocat echipa multidisciplinară, a fost făcut vizita la domiciliu. Și spre marea mea uimire, chiar dacă tatăl a fost sancționat, i-am propus ca să meargă la psiholog, pentru că avem centru Vitalonga, care oferă asistență gratuită, asistență psihologică. Și tatăl, fiind foarte speriat că ar putea să fie lipsit de copii, el a fost de acord ca să meargă pentru asistență psihologică. Noi nu am mai avut de atunci careva înștiințări telefonice sau careva sesizări din acea familie care exista vreo formă de violență, dar a fost marea mea uimire, anume că tatăl a fost deschis ca să meargă să beneficieze de asistență psihologică. Odată ce am început să studiez psihologia, eu mi-am dezvoltat o altă formă de comunicare. Eu acum pot să o sun pe maică mea și să-i spun că uite, pe mine, într-adevăr, chiar m-a durut și odată ce am venit eu la psihologie și părinții au înțeles că
și ei trebuie să conștientizeze chestia asta. Și cu maica mea chiar o mers, pentru că i-am spus odată că, uite, într-adevăr, nu a fost bine. Și ulterior ea a început să judece pe sine și spunea că, uite, ți-am furat copilăria, dar nu a fost asta intenția mea. Intenția mea a fost să demonstrez că eu am trecut peste, da, eu am înțeles ceea ce s-a întâmplat, am conștientizat, dar nu este bine ceea ce s-a întâmplat. Problema e că ea a început să se judece din cauza asta. Dar, iarăși, nu a fost intenția mea asta. Și cumva, când vorbesc, îi spun că e ok. Ceea ce a fost, iarăși, e ok, nimeni nu vă învață nici pe voi cum să fiți părinți. Dar o altă abordare trebuie totuși. De multe ori, societatea se bazează pe familii bune. Este o familie non-conflictuală, deja este bine. Este o familie care pe noi nu ne deranjează, deja este bine. De fiecare dată când ajungem într-o echipă multidisciplinară în ședință, primarul sau asistentul social zice, păi, dar cum să ne ducem la ei în vizită în familie? Păi, este familie bună. Au casă cu două etaje. Și pentru ei, familia bună se rezumă la ce copilul are ce mânca, are cu ce se îmbrăca și merge la școală și este cel mai frumos din toți. La ei asta se rezumă toată familia bună. Pe când în aceste familii bune, cum le numim noi, de multe ori este o neglijență emoțională și psihologică față de copil. Și avem, cred că, 5-6% din copiii care abandonează domiciliul sunt acei copii din familii bune. Și anume, el nu a găsit acea căldură și acea susținere în familie. Și foarte des când noi mergem să căutăm acești copii și întrebăm rudele, întrebăm colegi de clasă, îi spun, păi da, el se jăluia că este bătut, el se jăluia că tatăl îl lovește, dar nimeni nu-l crede. Și indiferent că familia este social vulnerabilă sau că familia este bună, cum spunem noi, absolut orice caz este cercetat amănunțit și se respectă fiecare pas din procedură ca această persoană să fie trasă la răspundere. Noi toți suntem diferiți și efectele agresiei fizice, dar chiar și acelei psihologice, adică cearta, ocară, țâpătul, urlatul la copii, asta are efecte foarte negative. În primul rând, dezvoltă în oameni umilință. A fi umil, asta înseamnă că crește un copil care nu e încrezut în sine și care depinde de părerea altcuiva. Adică în atât timp avem nevoie de afirmarea cuiva, noi avem nevoie de aprobarea, da? De încredere în asta. Cum să înțelegem cazul dat? Deci, un elefant, în Thailand, transportul public, nu transportul public, dar transportul de gospodărie, asta e elefantul. El și cară, el și smulge, și excavator, și tractor, tot împreună. Cum se antrenează elefantul ăsta? Deci, un elefant mic este prins din pădure, adus acasă și legat de un țăruș. Elefantul schină, se fugă, se plânge, până la un timp, pe urmă, el se deprinde cu toată asta. Și toată viața elefantul crește și tot de țărușul este legat. Se duce la plimbare, se duce, face niște lucrări și tot de țărușul ăsta este legat. Când e mic, el nu poate să-l smulgă. Dar când ajunge urs mare, un elefant mare, el smulge cu o pază 3 ori mai mare în pădure. Dar de țăruș nu. Nu poate să-l smulgă. Deci e deprins că el asta nu poate să facă. O situație când vine mama acasă, iarăși obosită de la job, și îi spune Mariei, Maria, spală-te loc podelele. Și Maria îi spune, mama, eu vin de la școală, eu sunt atât de obosită. Și mama îi spune, nu, eu acum am spus tu să speli podelele. Și ea nu ascult copilul că este obosit, că poate doare capul și tot așa mai departe. Și dacă nu, eu o să te pedepsesc. Și copilul știe că dacă el o să refuze ceva mamei, mama o să o pedepsească, ori cu tăcere, ori o să o bată, ori o să aplice o altă formă de violență. Și copilul trece peste lucrul ăsta. El face ceea ce spune mama. Crește Maria mare, se căsătorește și Petrica îi spune, Maria, hai să facem sex. Și Maria știe că dacă ea o să refuză lui Petrica, el o să supere. El o să o pedepsească, pentru că ea a copiat acel tipar de comportament și ea știe reacția la refuzul ei pe care o avea mama.
Corect ar fi fost așa, uite, Maria, eu înțeleg, iarăși tot situația asta, eu înțeleg că ești obosită, hai astăzi nu speli podeaua, dar mâine îți faci cumva timp liber, cumva îți lași o lecuțică de energie să reușești să speli podeaua. De obicei asta cu copiii ajută, pentru că noi automat le oferim validare. Pentru că, uite, eu sunt ok cu starea ta, eu te înțeleg, putem, nu știu, să o îmbrățișăm și uite ce rău îmi pare pentru faptul că tu ești obosită. Mă rog, asta într-un univers ideal. Dar a doua zi copilul, evident, o să duc și o să lucreze. În cazuri extreme, cum spuneam, o formă de pedeapsă ușoară. Limitarea gadgetului sau nu o să ieși cu prietenii în oraș. Pentru că, iarăși, este o formă și... Asta nu înseamnă că copilul trebuie de lecționat ca pe porțelan. Nu, cum spuneam. Copilul trebuie de responsabilizat. Eu foarte mult, fiind copil, am vorbit cu mine, chiar și pe drum, chiar și în grădină, fiind, vorbeam cu mine și spuneam cuvinte urâte față de tânsa și spuneam ca să fug de acasă și să văd dacă ea mă iubește, dacă ține la mine. Și mi-era foarte dureros că noi priveam filme în care se demonstra iubirea și nu înțelegem unde e iubirea care e un nou văd, adică toate serialele care mama le privea, că erau la vremea și le priveam împreună când nu era altă opțiune de a privea altceva și eu nu înțelegeam, noi privim cumva, mai sunt povești, noi nu ne manifestăm iubirea, nu, eu niciodată mama mea și mama nu țin minte să mă luat în brațe sau să spun te iubesc. Acum când am 29 de ani, acum, în sfârșit, s-a dezlegat. Te iubesc, este așa mai dureros că a venit din partea mea. Aș fi vrut ca ea matur să fi fost venit din partea ei mai întâi și apoi din partea mea. Dar eu, fiind copil, trebuia să învăț asta de la tânsă. Noi nu ne-am spus asta. Dar eu cred că a fost un motiv din cauza că trăind ea copilăria ei plină de traume și apoi intrând într-o relație în care tot iubirea nu era la ordinea zilei. Eu cred eu că asta a fost un motiv în care a lipsit. În trecut, când copiii erau bătuți, mediul ăsta era predispus inclusiv și de societate și de legislație, pentru că nimeni nu se uita, pentru că era văzut ca o normalitate. Ok, vecina își bate copilul, probabil a făcut copilul o prostioară sau o șotie. Acum când legislația interzice foarte strict, când legislația cere inclusiv de la vecini ca ei să anunțe despre violențe, este altceva, pentru că mediul social deja nu mai predispune violența. Toate noile legi care au fost scrise interzic categoric violența. Și vecinilor le este greu uneori, pentru că eu, la mine vecinii foarte tare strig la copii. Copiii foarte tare plâng. Evident că dacă eu o sun la poliție, eu o să fiu în blocul ăla, oaia neagră din mulțime. Dar eu am scris în chat, dragi vecini, pe mine mă deranjează faptul că copiii voștri țipă și faptul că voi strigați la copiii voștri. Și am atenționat că legislația prevede faptul că eu trebuie să anunț poliția. Uitați-vă, haideți să facem. Eu sunt foarte empatic cu situația. Înțeleg că poate și voi sunteți obosiți. Înțeleg că și poate copilul, nu știu, are o criză. Dar diminuați oarecum din comportamentul ăsta. Trebuie o abordare, cum spuneam, empatică. Cam la vreo lună după tot ce am depistat, am decis că este momentul să căutăm o altă instituție preșcolară. Evident, pentru copilul are nevoie de interacțiune nu doar cu noi, ci și cu alți copii. Și am decis să mergem la o altă grădiniță. Sunt încântată de formatul educațional de acolo. Și am avut noroc că educatoarele sunt psihopedagogi care au mai lucrat cu cazuri de abuz și respectiv au găsit o mică portiță cât să-i recâștige ei încrederea în adulți, ceea ce e foarte important. Dar chiar și acum, dacă apare o situație de stres, ea se închide foarte repede. Eu țin minte și acum fraza în care educatoarea de la noua grădiniță ne-a spus: ea, Mădălina nu are glas. Deci ea se teme să spună tare, ea se temea să ceară apă tare,
să vorbească un pic mai tare. Și aia rostea tot foarte așa, foarte șoptit și educatoarea, înțelegând care este situația, se-a plecat de două ori la ea și o întreba, uite, ce vrei să-ți dau sau ce vrei să primești sau ce vrei să te joci. Eu am zis că eu am Mădălina până la aprilie 2024 și după aprilie 2024. Eu am doi copii total diferiți. Eu am acum o fetiță care merge la grădiniță și face toate activitățile, care vine seara și turăi gurița non-stop povestindu-mi tot ce a făcut în timpul zilei, toate activitățile. Eu am un copil care și-a recâștigat vocea, ceea ce pentru mine este foarte important. Oamenii care spun că o palmă sau două nu face niciun rău, ei sunt oamenii care nu vor să se dezvolte. Pentru că da, pentru tine nu face niciun rău, pentru că tu ești enervat, comportamentul ăsta violent vine pe baza a ceva. De obicei, pe baza unei emoții, să luăm agresivitatea. Da, eu o să-mi lovesc copilul, o să-i dau două palme, eu o să-mi eliberez toată agresivitatea, să spunem așa, o să mă reziliez și o să-mi gestionez agresivitatea, dar ceea ce sunt, asta este o lecuță că egoist, spunem așa. Pentru că eu o să mă simt bine după ce, o să mă eliberez de toată furia pe care am acumulat-o pe copilul meu, dar ulterior copilul ce o să facă? Ulterior apar toate problemele astea la copil. Și eu nu mă gândesc că faptul că m-am eliberat eu, deși eu am atâtea alternative să mă eliberez de furie și de agresivitate, doar eu am ales-o pe cea mai ușoară și să fiu violent, pentru că este cea mai, nu că mai ușoară, este cea mai palpabil. Ia două palme și am liniștit. Un exemplu. Cum am spus, iau copiii la mine destul de des și preferă să joace. Acum, ca să nu scape jocul, ei mănâncă în dormitor la mine. Și au mâncare la bucătărie, se duc în dormitor și mănâncă acolo. De mai multe ori am venit acasă și găsăm formături în pat. Zic, dacă mai găsesc o formătură în pat, două mai două voie de galciul să vă jucați. Am spus calm și liniștit prima dată. Nu, evident că nu s-a mai întâmplat, așa că să nu fie. Au mers mai departe și formăturile și mâncat în pat. Deci, a doua oară, mai răspicat am vorbit, a treia oară le-am strâns gadgeturile. Zic, gata, o săptămână zile nu mă jucați, eu pe voi supărat. Evident că l-am spus așa de calm. M-a respicat. Și m-a pus pe gânduri atunci o situație. E urcat în mașină și ducem la gimnastică. Eu duc la gimnastică. Și mă uit, amândoi stau în spate și plâng. Adică am băiat de 8 ani și fată de 7. Stau și plâng. Și zic, da, ce plângi? Și el îmi spune atunci o chestie care m-a atins tare. Că credeam că mai mult nu ori să fie tata nostru. Vezi cum interpretează copiii? Zic, nu. Am spus, nu. Asta tu ai înțeles greșit. Eu pur și simplu supărat pe sei că voi nu mă ascultați. Zic, mă stăru să fac multe pentru voi, dar voi nu mă ascultați. Sora nu a fost bătută din motiv că ea s-a născut cu un imunitet mult mai slab. Era un copil care trebuia îngrijiri mai... Dar a fost bătută de mine. Foarte mult a fost bătută de mine. Eu când am crescut mare și am conștientizat asta, mă temeam că ea n-ar putea să aibă copii din cauza că eu am bătut-o foarte tare. Foarte. Eu nu știam ce fac. Mama îmi dădea sarcini și respectiv eu o puneam pe dânsa, dar ea era favorizată, cu alea nu faci nimic. Mama așa, chiar și mama specifica, bari să nu fi specificat asta. Dar alea nu faci nimic. Și au... Nu înțelegeam, adică cum, da, Olea, poate, nu știu, are, dar de ce n-ar putea să spele vesela sau să mături, ce ar împiedica-o? Și respectiv eu dădeam ei sarcini, ea nu vrea să facă pentru că era favorizată și de acum eu o loveam, de-a dreptul chiar o băteam. După ce s-au calmat apele, noi vorbeam, eu îi spuneam, îi ceream scuză și cumva țineam o relație bună după. Dar ajungeam la momente de furie în care ajungeam să o lovesc și pentru asta îmi pare rău, i-am cerut de atâtea ori iertare. Relația cu sora... Eu cred că putea să fie una mult mai bună, mult mai caldă, mult mai
Dar este o relație cumva rece. Noi ținem legătura, vorbim, pentru că ea are și ea copii și fiind eu mama a trei copii, ea mereu îmi cere sfaturi. Dar eu cred că nu e. Nu e o relație la care aș fi putut lua mai multe. Eu vin dintr-o familie unde violența n-a existat niciodată. Eu sunt caz fericit, chiar dacă eu am crescut cu o mamă solitară și cu pereche de bunici foarte iubitori, eu niciodată n-am primit bătaie. Nu s-a văzut chestia asta și la noi a fost tabu. Țin minte că aveam o vecină de mahala care era constant bătută de tatăl ei, fost polițist. Bine, el avea și niște probleme psihologice după o traumă, dar eu țin minte episodul în care vecina mea, cred că avea vreo 10 ani, a fugit de la ea de acasă la noi, a bătut cu pumnul în poartă și striga ajutor, ajutor, salvați-mă, că tata vrea să mă bată cu cablul de la prelungitor. Și noi am deschis poarta, bunicul meu fiind mult mai în vârstă și mult mai slab decât tatăl ei, care era dita mai dulapul de om, i-a deschis poarta, a închis poarta cu zăvorul și noi am ținut-o pe ea o zi întreagă până să vină cineva să o ia din restul rudelor, care putea să-l calmeze pentru că el avea episoade din astea pe fundalul consumului de alcool. Și cred că ăsta a fost momentul în care eu am înțeles că niciodată bătaia nu este o cale de a corecta sau de a coreja comportamentul unui copil. Mi s-a întipărit asta la nivel de memorie. Eu le-aș spune celor din generația care cred că bătaia e ruptă din rai și noi am crescut oameni normali, că dacă ar fi așa, n-ar mai exista psihoterapeuți și nu s-ar mai cheltui atâția bani pe terapie. Și plus, probabil că și educatoarea care mi-a maltratat mie copilul tot face parte din generația oamenilor care au crescut cu bătaia ca normalitate sau cu violența ca normalitate. Și niciodată bătaia nu o să provoace niște urmări pozitive. Chiar dacă tu ai ridicat mâna pe moment la copil, copilul ăsta o să memorizeze mult mai mult decât momentul în care tu i-ai dat o îmbrățișare sau l-ai dus undeva să vadă ceva frumos. Ce faci atunci când ajungi la fața locului și persoana zice, ce mare lucru am făcut, am dat două palme copilului. Da. Pot să spun că este des întâlnit această expresie, nu doar atunci când mergem la anumite cazuri, dar și la multe sărbători. Și am fost uimită de faptul că persoane din comunitate îi spun, ei, dar cum așa? Îi dau două ochioare la copil în fund, ia să vezi cum faci treaba. Și asta este ceea ce vorbeam anterior, stereotipurile și normalizarea anumitor violențe sub pretextul că eu vreau să le aduc și eu îl iubesc. Și toate acestea, iarăși, vin din lipsa de educație a părinților care au fost crescuți în această formă de violență. Și este așa o expresie, nu poți să ceri de la om ceea ce nu are. Și în momentul ăsta noi trebuie să începem să reeducăm societatea și pot să spun cu mândrie că noi avem în Călăraș trei grupuri de suport pentru părinți. Anume unde părinții pot să învețe prin discuții, terapie, lucru individual, cum să-și gestioneze emoțiile și cum să creeze acea conexiune cu copilul adolescent. De-aia, eu cred că următoarele programe și granturi, proiecte pe care o să le implementez, o să fie anume legate de instruirea și învățarea maturului. Cum să-și iubească copilul într-o formă corectă, fără a-i dăuna. Și noi avem, chiar și în Sipoteni, avem un cerc, așa, un club pentru părinți, în care sunt invitați mai mulți părinți care deja au avut careva incidente sau unde s-ar presupune că există vreo formă de violență. Și pe lângă ajutorul umanitar pe care îl primesc, ei au instruiri de parenting. Cum să-ți crești copilul, cum să discuți copilul, cum să-ți educi copilul fără a folosi violența. Și aceasta este posibil. Eu vreau foarte mult ca ea să recunoască și să-și asume ce s-a întâmplat. Și mă gândeam foarte mult că simplu să-mi ceară scuze. Și atât să recunoască. Vorbim noi despre ce a fost, analizăm. Și credem că o să mă ajute. Acum că noi am ajuns să ne spunem te iubesc, eu cred că asta suplimești, îmi umpli golul ăsta meu, care eu îl căutam
de a cere scuze, de a vorbi cu virgulă și punct și s-a întâmplat. Tu ai zis că, de fapt, te iubesc cu ăsta a venit din partea ta. Din partea mea, dar mai mult. Cum a avut loc tot? A fost foarte... Vine în care să spun rigid și rece chestia asta. A fost un te iubesc așa. Te iubesc așa repede să spun și să închid telefon. Pentru că noi ne l-am spus prin telefon. Încă în față nu l-am spus. Eu până acum n-am avut curaj să spun asta. Asta a fost acum în jur de 2-3 luni în urmă când eu am spus asta. Și acum îl spun mult mai lejer, mult mai conștient, mult mai cald. Adică, el atunci a fost așa, să spun sau să nu spun. Dar mai nu l-am spus de atâtea ori, și dacă n-a să-l spun și azi. Dar am simțit-o că și mama vrea să spună. Pentru că odată și eu l-am spus, dar dânsa îndată a apărut asta, repede. Am uia să-l spun, adică cu acțiuni gândită de mult, dar nu știu, s-a așteptat. Era în așteptare. Ce facem atunci când vedem pe stradă un părinte care este agresiv cu copilul său? Eu cred că indiferent de profesia pe care o ai, indiferent că ești persoană civilă, sau ești polițist sau ai oricare altă poziție, cred că este momentul ca să devenim responsabili și în asemenea situații să le sesizăm sau cel puțin să discutăm cu această persoană, să vedem care este situația, să o întrebăm chiar și pe mamă ce se întâmplă, de ce se întâmplă acest lucru. Și de multe ori persoanele astea încep să devină foarte agresive și cu cei care le fac observații. Și eu cred că în momentul ăsta ar fi bine ca să sesizăm autoritățile. Pentru că dacă un părinte are curajul de a-și lovi copilul în public, de a striga în public la el și de a-l umili în public, cu cât mai mult acasă, între patru pereți unde nu este văzut de nimeni. Și uneori noi putem să prevenim abuzul asupra unui copil care la final rămâne unul cu unul cu mama și putem să-l ajutăm. Eu cred că oamenii ăștia care nu mai recurg la agresiune au putut să stabilească o comunicare oarecare cu copiii. Ea nu trebuie să fie ideală. Ideal nu e nimic în viața asta. Dar trebuie să fie comunicare. Părinții își bat copiii? Iată, răspunsul la întrebarea asta îl dă psihoterapeutul Gaspar Gheorghe în Copilul Invizibil, în care spune că noi începem să ne creștem copiii din start greșit, pentru că noi nu ne vindicăm copilul nostru interior. Și probabil că persoana sau mama sau tatăl care ridică mâna la copilul său nu și-a vindecat propriul său copil. A mâncat bătaie și asta doar se prelungește într-un lanț vicios de la o generație la alta. La un copil, în ce moment eu aș aplica violența? Eu nu știu dacă aș aplica violența asupra unui copil. La capitolul ăsta, eu sunt destul de strict și de dur, pentru că începem cu faptul că eu sunt o persoană adultă și eu sunt responsabil de ceea ce eu trăiesc. Și ceea ce se află în mine, eu trebuie de fapt să învăț cum să gestionez emoțiile, eu trebuie să învăț cum să abordez un comportament pozitiv, nu copilul, pentru că copilul este neajutorat. Eu sunt absolut convins că eu nu o să-mi bat copiii, eu sunt absolut convins că soția mea nu o să-și bată copiii, pentru că eu sunt pentru propria dezvoltare și, cum spuneam, este foarte greu să înveți alternative de comportament. Este foarte greu să trecem peste mecanisme care nouă ne predispun aceste comportamente. Dar atât timp cât eu nu o să fiu gata și eu nu o să fiu ok cu mine și când eu o să simt că în momentul în care eu mă înfurii există posibilitatea ca eu pe cineva să lovesc, eu nu o să fac copii. Eu o să fac copii atunci când eu o să știu că sunt bine cu mine.